Păi unde că e lumea? Du-te, bă, du-te! Îți place unde te-am adus în lume? Nici n-am convins. Văd că ești mut. Interesează să vadă vulcanii, mă, bă. Băi, vezi pe jos, vezi? Mă filmezi și ei. Vrei să duci pe jos? A, mă, vreau să ia aici. Ăsta e acum proaspăt. Că miroase petrol. Ia vino aici, mamă, ce moale e, ce de bun. Ce tare! I'm on top of the world. Bă, ești nebun, ce moale Da, e. da, da, te scufunzi. Ce ciudat. E mișto. Uite acolo, pe burci. Vai acolo? Știi? Vezi cum e, tate? S-au necat acum vreo 3-4. Ce zici tu? Acolo să mergem. Da. Nu, glumesc. Hai să iau să mai de aproape. Hai că vin acum. Hai, mă, este un crater? Da. Uite-te la mine. La mine. Foarte net. Nu vezi cum băgă unea pe acolo. Te găsești și un loc mai retras. Atenție să nu cași pe noroi, da? Noroiul. Să ducem în mașină. Te concentrezi cam greu, hă? Ia să vedem aici. Și pe aici e ceva. Și pe acolo e altul, unde el a făcut așa în sus, e sigur e.
Mhm. Nu mai e așa moale aici. Cu comiți pe acolo. Pe așa putem și o luăm așa pe sus. Tare! Da, Nu da. am niciodată. Mhm. Într-adevăr nu ai ce să faci și nu stai prea mult, dar e ceva frumos, adică ai ce să vezi. Este. Eu în partea aia că vin, o să filmez aici. Ușor! Ușor! Dă-i mâna! Hai unul în altul acolo. Tata weźmiesz to ode mnie, bo inaczej nie wejdę. Lena. Nie wezmę, nie mam jak. Da. Trzymaj. Stań. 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 No stań. Bo musisz tą nogę... O, dawaj. No, dawaj rękę. Brawo, Hania, Hania. Pe acolo era în stânga. Și aici am ce sunt? Niște... ca un canion așa. Vreau să merg în deșert. Astăzi nu prea. Mor de cale aici. Zici că e deșert. Nu, deci că e deșert cum ar fi în deșert. Urât, pustietate, frate. Uite-te la mine. Haideți pe aici. Ce mor de frică. Dacă aici era doar munte, dacă aici era doar munte, în jos, dacă aici începe deșert. Aici începe pădurea. Teo, emerge. Teo, emerge, Teo. Teo, stai. Tot pe acolo e bine. Păi și eu asta mai e pe acolo, iată. Wow, uite! E Barbie! Ce face mami aici? Bă, dar e bine că nu-i mic, uite. Și acolo e! Uite! Uite și acolo, Tania. Uite, face balon! Iris, mami, nu. Dar de ce? Ia stai, că să ne arătăm puțin să mai vedem cum bolborosește el. A văzut ce? A văzut? Wow! Dacă este ceva și te hață. Nu este mami nimic să arăt. Face balon mare! Și vezi pe acolo se scurge. Asta nu e așa, nu? Și vezi că furios ca celălalt. Uite, vezi că are o lună. Vezi?